Hei, salut! Începe Germana de la zero. Astăzi vom construi propoziții cu verbul sein. Setze mit dem Verb sein. Prima poziție este ocupată de pronumele personal la nominativ, a doua de verbul sein, iar adjectivul ocupă ultima poziție. La lecția numărul 1 am prezentat pronumele, la a doua verbul sein, iar astăzi facem adjectivul. În limba germană, adjectivul se întrebuințează atributiv, substantivizat, cu funcție de complement circumstanțial, ca element predicativ suplimentar și, nu în ultimul rând, ca nume predicativ. Adjectivul ca nume predicativ exprimă o însușire atribuită subiectului și nu își schimbă forma ca în limba română. Să vedem câteva exemple. Eu sunt fericit. Ich bin glücklich. Tu ești trist. Du bist traurig. El este bătrân. Er ist alt. Ea este tânără. Sie ist jung. După cum știm, pronumele s nu are corespondent în limba română. Noi suntem celebri. Wir sind bekannt. Voi sunteți necunoscuți. Ihr seid unbekannt. Prefixul un poate forma antonimul în limba germană. Ei sunt urâți. Sie sind hässlich. Ele sunt frumoase. Sie sind schön. Pronunție. Glücklich. U este o vocală scurtă, specifică limbii germane și nu are corespondent în limba română. CK se pronunță ca C-ul din cor, iar CH ca H-ul din Mihnea. Traurig. G se pronunță ca H-ul din Mihnea. Atât G cât și CH sunt două terminații ce au același sunet. Alt rămâne la fel și în limba română. Jung. J se pronunță ca I din iepure, iar terminația ng conține un g silențios ce aproape că nu se aude. Jung. Unbekannt. E-ul este asemănător cu sunetul ă din limba română, însă nu este identic. Trebuie să avem mare grijă la acesta. Iar K se pronunță ca C-ul din cor. Unbekannt. Hässlich. E este o vocală scurtă, specifică limbii germane, ce nu are corespondent în limba română. S se pronunță ca S din sunt, iar CH se pronunță ca H-ul din Mihnea. Schön. SCH se pronunță ca Ș din și, iar E este o vocală lungă, specifică limbii germane, ce nu are un corespondent în limba română. Mare atenție la E, U sunt vocale scurte sau lungi ce sunt specifice limbii germane, iar cele două puncte pe care le vedeți deasupra vocalelor poartă numele de umlaut. Recapitulare. Rând pe rând vor apărea adjectivele învățate, iar noi vom încerca să ne le reamintim. Să vedem. Fericit, glücklich, trist, traurig, frumos, schön, urât, hässlich, necunoscut, unbekannt, celebru, bekannt. Cam atâta pentru astăzi, vă mulțumesc că v-ați uitat, nu uitați să distribuiți acest clip și să vă abonați la canalul nostru de YouTube pentru a vedea următoarele clipuri. Toate cele bune!